Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume mare. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 9-15 martie, așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea, desigur, de a ține cont de faptul că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, cei care sunteți pentru prima oară aici pe acest canal, vă urez un călduros bun venit și dacă la finalul acestei lecturi mesajele simțiți că vă aduc claritate, ghidare sau poate chiar liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur să susțineți acest canal printr-un simplu like. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri. Și acum să trecem la lectura noastră, dragii mei. Energia care vă caracterizează în această nouă săptămână de martie este energia maestrului. Acest arhetip care reprezintă zodia Capricorn, o altă zodie de pământ, probabil că unii dintre voi chiar aveți un ascendent în Capricorn, și avem de-a face cu planeta Saturn, care reprezintă disciplină, responsabilitate. De asemenea, Saturn reprezintă și anumite limite care trebuie spuse sau pe care ar trebui să le depășiți, vom vedea ce ne spune și tarotul, dar ne vorbește foarte mult și de lecții de viață, lecții pe care voi trebuie să le învățați, de ce temeri trebuie să vă învingeți în așa fel încât să puteți crește poate la nivel personal, să vă folosiți înțelepciunea și cumva să căutați și părțile pozitive ale unei situații cu care probabil unii dintre voi vă confruntați, o situație importantă pentru voi, să căutați atât partea pozitivă, dar și să găsiți modalitatea de a o îmbunătăți și chiar de a o duce la bun sfârșit pentru o lungă perioadă de timp. De asemenea, maestrul vine, ca să spun așa, imaginați-vă acel bătrân implacabil, responsabil, care vrea să facă totul cât mai legal, care are anumite reguli și, are un anumit obiectiv. Eu aș spune că în această săptămână voi puteți obține acea înțelegere că situațiile, lucrurile în general nu țin o veșnicie și că într-un final lucruri se pot termina. Pe de altă parte, aici avem și varianta, e un arhetip care are o parte pozitivă și una mai puțin pozitivă. E posibil să vă regăsiți un pic din fiecare sau nu. Aici voi adaptați. De ce? Pentru că maestrul, pe partea asta, să zicem, mai puțin pozitivă, poate reprezenta o energie mai rece, mai dură. Cineva, nu știu, să nu aveți milă față de acele persoane care nu știu să-și asume responsabilitatea față de propriile acțiuni, să fiți mai implacabile așa. De asemenea, putem vorbi de acea energie în care vreți să vă construiți propria viață pe baza unor legi, pe baza unor reguli care voi vi le impuneți și care de multe ori, orică sunteți obligați de către alții, orică vi le impuneți singuri, dar e posibil să uitați și de anumite dorințe proprii
care n-au legătură cu acești doi factori, lege, regulă. Cumva ar fi bine în această săptămână să nu faceți lucruri totuși negândite, în așa fel încât să nu țineți cont și de consecințe sau din contră, să fiți prea duri, prea stricți, iar asta să vă împiedice să vă bucurați de viață. Cumva, dacă mă întrebați pe mine, arhetipul maestrului te îndeamnă să te deschizi, să vezi lucrurile nu neapărat alb și negru, ci un pic din toate, câte un pic din toate, ca să zic așa. Bun, haideți să vedem ce ne spune și tarotul și să vedem ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 9-15 martie. Să vedem. Interesant. Dragii mei dragi, avem provocarea săptămânii, un 5 de cupe. Sunteți provocați să treceți peste ceva decepționat. Sunteți provocați să depășiți o perioadă de pesimism care probabil v-a cam blocat în ultima vreme. Poate că ați pierdut pe cineva drag, poate că ieșiți sau sunteți deja într-o relație terminală sau în proces de ruptură, sau poate că există un sentiment de vinovăție pe care voi trebuie să-l depășiți prin a începe să vedeți totuși și lucruri pozitive, chiar dacă poate unii dintre voi o să-mi spună pe ce lucru pozitiv să văd când eu am pierdut pe cutărică care poate ce l-am iubit, sau poate chiar mai grav de atât, în cazul în care chiar ați pierdut la modul în care acea persoană nu se mai află în această realitate terenală și se află într-o realitate astrală și e destul de dificil de trecut, de multe ori este destul de dificil de trecut peste un astfel de eveniment, dar nu imposibil, dragilor. Suntem conștienți cu toții, din momentul în care ne naștem, suntem datori cu o moarte. Asta este ciclu firesc al tuturor lucrurilor din această viață. Și chiar dacă ne vine greu a crede, există și părți pozitive, care este dorința de a trăi, dorința de a merge mai departe. Și asta este provocarea, de fapt, cea mai importantă pentru voi în această săptămână. Resursele voastre se bazează foarte mult pe acea luminiță de la capătul tunelului, sau poate are legătură cu zodia Vărsător sau cu cineva din Vărsător care efectiv vă poate ajuta să vedeți această luminiță de la capătul tunelului, să vedeți că există speranță, că există șansă. Sau pur și simplu cei care poate aveți chiar un ascendent în Vărsător, asta cu precădere vă poate ajuta să mergeți înainte. Ce este foarte interesant că voi aveți șansa să depășiți cu acest 10 de bâte, să depășiți o supraîncărcare de responsabilități și să începeți să vedeți că trebuie să vă ocupați și de propria voastră bunăstare, atât fizică cât și emoțională. Cumva aș zice că sunt două provocări aici. Una în care trebuie să depășiți o situație destul de complicată, să depășiți un anumit blocaj, pe de altă parte, iar o altă provocare este să realizați că nu trebuie ca lucrurile să le faceți numai voi. Că nu trebuie să duceți totul voi în spate.
sau să depășiți acea situație în care voi luptați singuri, fără ca alții să depună dramul lor de efort. Aș mai spune de asemenea că pe lângă această pierdere, dezamăgire, putem vorbi cu 5 de cupe și pe o concentrare pe ceva ce nu mai merge. Poate să fie o provocare emoțională cumva, în care voi trebuie să acceptați ce nu se mai poate schimba și să nu vă lăsați blocați într-un regret, și pe de altă parte ce se poate schimba sau care ar fi posibilitatea cumva de a merge înainte cu Steaua. Pentru că acest arcan major, în afară de faptul că îți aduce speranță, îți poate aduce vindecare, inspirație, încredere în viitor. Și atunci, dacă nu există cineva în viața voastră care poate să vă insufle această energie benefică cu care vine acest arcan major, e posibil chiar voi să găsiți această, ca să zic așa, lumină călăuzitoare. Învățați să vedeți că există posibilități și chiar să vă inspirați din lecțiile trecutului, așa cum bine am văzut aici cu Saturn, da? Pentru că vorbim și de lecții din trecut. Acum, zecele de bâte poate să simbolizeze și finalizarea unui ciclu, care, dacă atâta timp cât este gestionat în mod corect, chiar poate să vă aducă și satisfacții. Cumva, așa ca și concluzie, aș spune că voi puteți încheia această săptămână cu un sentiment de realizare, chiar dacă va fi o săptămână destul de provocatoare pentru voi, și aveți șansa să încheiați această săptămână chiar cu rezultate palpabile, tangibile, da? Și cu sentimentul ăsta că în sfârșit cumva ceva se termină, blocajul ăsta se cam rupe și energia maestrului, ca și energie de fond, ar spune că disciplina, înțelepciunea, aplicarea lecțiilor învățate, care nu vă este deloc străin voi ca și energie, vă construiți viața în funcție de aceste principii, sunt cumva cheia pentru a transforma aceste dezamăgiri în rezultate concrete. În acest caz, haideți să o luăm așa un pic pe repejor, așa pe partea muncii. Avem un 5 de cupe. Posibil să apară mici întârzieri sau pierderi de ore sau pierderi de bani nu vin cum trebuie, salariile sau promisiuni care se anulează și nu mai sunt viabile. Cu Steaua totuși vine cu ideea că poate chiar acest lucru aparent negativ, culmea, să îți deschidă de fapt o altă cale și chiar să rezolvi situația într-un mod cu totul surprinzător. Iar acest 10 de bâte în sfârșit să arate că eforturile pe care voi le faceți la nivel profesional în sfârșit să poată să fie recunoscute. Că nu va fi o săptămână foarte ușoară pentru voi, asta da, dar asta nu înseamnă că nu puteți și trece chiar cu bine peste ea. Dacă vorbim de bănuți, atunci vorbim de o grijă. Sunteți provocați să aveți un pic mai multă grijă de bănuți, să economisiți un pic mai mult. Steaua, desigur, vine și cu un câștig extra sau, nu știu, faceți o afacere dacă vă ocupați cu așa ceva, o afacere care să, chiar dacă vă dă un pic bătăi de cap, dar cumva să vă aducă și un mic câștig în plus, iar zecele de bâte vine cu, cum să spun eu, cu echilibru, cu organizare, care va face ca această presiune pe finanțe, pe anumite cheltuieli, anumite datorii cumva să se rezolve într-un fel sau altul.
Dacă vorbim de partea sentimentală, pe partea sentimentală, așa cum am spus încă de la început, posibil o relație terminală sau în proces de ruptură, trebuie să vă spun că sunt șanse, dacă există resurse, dacă există iubire, respect. În general, pilonii principali a unei relații, această relație se mai poate salva. Dacă nu se mai poate face nimic, atunci pur și simplu dă-ți timp să te vindeci. Este adevărat, avem steaua aici care îți spune cumva că tu tot aveți speranțe, sunteți motivați vis-a-vis de relațiile voastre, ca și cum ai zice, totuși eu nu mi-am pierdut speranța, totuși cred că se mai poate face ceva, dar cărțile nu neagă acest lucru dacă există resurse. Asta e singura condiție, dacă există resurse, o relație chiar se poate repara, dar cu o condiție, acest 10 de bâte pe care o impune și spune în felul următor că nu trebuie neapărat să luptați decât voi pentru a salva relație, lucrul ăsta trebuie făcut de către ambele părți, pentru că dacă nu există implicare din ambele părți, atunci tensiunile nu se vor opri și cumva relația, indiferent cât de mult v-ați dori voi și cât de optimiști ați fi voi, nu va avea un final bun. Cei care sunteți singuri, aș spune că sunteți încă, ori ați avut o perioadă de tranziție în care ați avut nevoie să vă vindecați de o anumită situație complicată în viața voastră sentimentală. Este adevărat că vă recuperați optimismul și chiar, nu știu, orică gândiți la șansa de a începe o nouă relație sau, nu știu, cred că urmăriți pe cineva de ceva timp. Deocamdată mie cărțile și sperați foarte mult în această relație. Deocamdată mie cărțile nu spun dacă acest efort pe care voi l-ați făcut în ultima vreme de a vedea, a urmări o anumită persoană, dacă va da roade sau nu. Deocamdată cărțile nu îmi spun acest lucru, dar este într-adevăr ia haideți să vedem. O să vă mai dea bătăi de cap, încă nu vor să-mi spună cărțile. Pentru cei singuri, mare atenție, pentru cei singuri, ideea asta că ați urmărit, nu știu, prin site-urile astea de socializare, urmăriți pe cineva care vă cam mănâncă nopțile, nu știu ce să zic eu, vă dă o stare de stres și starea asta de stres vine din exterior. Parcă ori nu vă dă în bună, ori vă ține în șah, nu știu. Dar deocamdată cărțile mele nu vor să-mi spună cum se va termina, dacă va da roade sau nu. Vom vedea în săptămâna următoare. Haideți să vedem acum și care este numărul angelic pentru voi și mesajul său pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 9-15 martie. Care este mesajul și numărul angelic pentru dragii mei? Opa! Am întors prea multe. Ia să vedem. Avem 3, 4, 7, 8, 31. Se repetă după cum bine vedem atât 3 cât și 1. Ambele numere sunt numere guvernate de către energii masculine, ne vorbește de noi începuturi, de mult potențial, de creativitate și eu aș mai spune de situații care implică mai multe persoane. Ce ne spune acest număr angelic? Ne vorbește de pace interioară. Găsește-ți acea pace interioară, găsește-ți serenitatea, da, seninătatea și lucrul ăsta te va ajuta, te va conduce către un viitor mult mai armonios. Acum, dat fiind și această energie a lui Simbolon, a maestrului, cam să știți că dă foarte bine, pentru că de multe ori regulile foarte stricte, cum să spun eu,
Duritatea pe care o aplicăm până la urmă nu neapărat celorlalți, cât o aplicăm nouă înșine, ne poate face să fim destul de rigizi în anumite situații. Așa că totuși găsiți-vă acea liniște interioară, acea pace interioară, în așa fel încât totuși să nu uitați că trebuie să vă și bucurați de viață. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această nouă săptămână de martie. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături și până la următoarea noastră revedere, nu uitați, dragi suflete frumoase, să zburați înalt, să gândiți înalt și, desigur, lăsați atât credința, iubirea și pacea să vă însoțească la fiecare pas.